Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această citire m-am gândit să încep ușor diferit și am zis pentru a economisi din timp să cer un card de oracol, să văd ce vrea spiritul să transmită aici în această citire. Și am cerut din visul șamanului. Acest card a venit binefăcătorul. Este un oracol, după cum vedeți, minunat și prin imaginile pe care le avem prezentate aici, cât și prin mesajele sale. Ceea ce voiam să spun este faptul că am sentimentul că pentru că am și citit mesajul acestor două cărți, Binefăcătorul, Har și Generozitate, prima inspirație, entuziasmul începutului. Se pare că voi aveți parte de un nou început și în urmă lăsați ceva ce v-a încreunat. În urmă lăsați anumite greutăți pe care cei din jur s-au gândit că poate nu veți reuși vreodată să le lăsați în urmă. Anumite greutăți care încă par a fi pe umerii voștri și cei din jur așa trăiesc cu sentimentul acesta, însă voi v-ați eliberat ușor și e ceva ce se întrezare, un nou început aici și e ceva cu, cred că și cu entuziasm, ceva ce ați fost inspirați din partea divinității și acest binefăcător aduce multe daruri și este un card care vorbește despre har și generozitate, sprijin, daruri, mentorat. Când binefăcătorul își țese energia în viața ta, ți se atrage atenția că tot felul de întăriri pozitive vin spre tine. E ceva aici ce tu ai făcut cu energia ta. E ceva ce tu ai schimbat la tine. Poate te-ai hotărât pur și simplu să fii mai generos. Poate te-ai hotărât pur și simplu să fii mult mai recunoscător pentru lucrurile pe care tu le ai deja. Și chiar dacă pare sau a părut la timpul respectiv a fi ceva insignifiant, se pare că a dat roade cumva și nu pentru că tu ai dat, ai și primit. E aici ceva ce vorbește despre faptul că tu ai dat fără intenția sau așteptare de a primi. Și astfel primești darurile acestui binefăcător, care poate fi reprezentat în viața ta de o persoană, literalmente, sau mai multe persoane, un mentor, pentru că am văzut acest mesaj în descrierea acestui card, în ghidul acestui card, sau pur și simplu situația din viața ta se luminează, lucrurile acelea, strânsorile acelea care te făceau să te simți că nu mai ieși nu te mai poți elibera din acele lanțuri, se eliberează. Și e ceva ce persoanele din jurul tău poate încă nu observă, doar că tu ești conștient că ai făcut pasul în afara lanțurilor. Hai să vedem despre ce e vorba aici. Deci cam acesta este mesajul din partea spiritului și vreau să văd ce are să ne transmită tarotul acum. Ce este cu acest binefăcător? Cavalerul de cupe, 7 de cupe, 6 de spade,
nu înțeleg ce este cu acest 7 de cupe, pentru că, într-adevăr, cavalerul de cupe vorbește despre o ofertă, ceva ce ți se oferă în dragoste și dragostea, da, poate fi romantică, dar nu neapărat, ok? Dragostea poate fi și platonică, dragostea poate fi și pentru... Și cred că am mai vorbit, am tot discutat despre aceste lucruri. De ce acest 7 de cupe? De ce acest 7 de cupe? Cred că ai ales, cred că tu ai ales o altă, să îți umpli cupa ta, poate mai degrabă spus, să îți umpli cupa ta cu iubire, cu acele sentimente de o înaltă vibrație. La asta mă duce cu gândul acest 7 de cupe și vreau să văd și confirmare. Pajul de cupe și soarele. E ceva ce ți-a trezit curiozitatea aici. Și 7 de monede. Ai ales să investești într-o anumită cupă care te duce... Deci tu aici ai ales să investești într-o anumită cupă, ai această cupă care ți-a trezit interesul. Aici văd o scară și, da, poate vorbi despre ceva ce duce la o avansare a statutului tău în lume sau mai degrabă o avansare a felului în care tu percepi lumea. Ai ales această cupă și ai ales să investești în ea și uite-te ce frumos unde te duce. Te duce la acest soare. Te duce la acest soare și uite ce mai văd aici. Prin simplul fapt, tu ai conștientizat, ai citit, ai conștientizat, nu știu, pentru că există studii în aceste aspecte pe care încerc să le redau. Tu ai conștientizat că, știi, atunci când arunci câte o pietricică în apă, se produc anumite valuri, nu? Foarte mici, depinde de felul în care arunci acea petricică, dar se produce un anume efect în apă. Tot astfel, ai înțeles că tu, cu cât investești mai mult în inima ta sentimente de iubire, de împlinire, de pace, de dragoste, de recunoștință, poate chiar iertare. Aceste sentimente din această cupă în care tu ai ales să investești, ok? Și poate fi un singur sentiment, ok? Recunoștință, spre exemplu, sau pur și simplu iubire. Te predai iubirii, pentru că se spune și lucrul acesta. Și încercând să simți cât mai multă iubire, tu ți-ai deschis inima și uite cum radiază aici. Pajul acesta de cupe radiază. Într-adevăr, este ușor cu capul în nori. Privește și tu cum stă cu privirea și visează cu ochii deschiși, dar inima sa radiază și radiază iubire. Și cred că acest lucru s-a intensificat atât de mult că ai ajuns în această energie a soarelui. Poate ai leu pe harta natală foarte mult. Leu și foarte multă apă văd aici. Rac, scorpion, pești. Și ai investit, ai așteptat sau urmează să fie și o perioadă de așteptare dacă tu ai început acest proces de curând. Pentru că
Da, gândurile noastre, gândurile acelea pe care le întreținem în mod consecvent, zi de zi, ne manifestă realitatea noastră 3D, ceea ce urmărim în exterior. Gândurile noastre manifestă realitatea din exterior, însă asta nu înseamnă că există probabil și persoane, poate din acei călugări care stau în rugăciune. Există și persoane care manifestă foarte rapid, însă există o diferență de timp. E ca un fel de contratimp, de fapt. E cerută o perioadă de timp să treacă pentru ca tu să vezi rezultatele acelui gând pe care tu l-ai luat ca imagine ce ți-ai dorit-o să o integrezi în ființa ta. Acel gând asociat cu acest sentiment. Pentru unii, pur și simplu, ați hotărât că cel mai bine este să iubești. Poate fără a avea acea imagine mentală mai întâi. Pentru unii. Dar pentru alții, mai ales pentru cei care nu sunt atât de obișnuiți să iasă din spațiul mental, și no offense to it, niciun fel de ofensă aici, pentru că și eu mă simt astfel de persoană, mi-e greu să ies din spațiul meu mental și atunci am nevoie să îmi găsesc o imagine, să o construiesc în mintea mea și în același timp sau după aceea, între timp, să investesc și sentimente pozitive în inima mea. Cât mai mult, cât pot eu. Și încerc să vizualizez chiar cum inima mea se deschide, se expandează. Încerc să vizualizez cum torn în inima mea, în cupa mea, eu așa o numesc, torn în inima mea iubire sau recunoștință și rezultatele nu le vedeți pe moment. Rezultatele nu se văd chiar în momentul respectiv, deși aveți anumite sentimente, o anumită căldură puteți să trăiți în centrul inimii și chiar și în restul corpului. În acel moment în care voi alegeți să investiți sentimente pozitive, încercați. Vedeți ce simțiți în corpul vostru. Și gândiți-vă că asta doar pentru că v-ați pus o anumită intenție de a simți în inima voastră iubire, spre exemplu, sau recunoștință, sau liniște, pace, împăcare. Și doar așa, doar făcând acest lucru, ajungeți să trăiți acel sentiment de căldură. La mine așa se întâmplă. Cred că este și pentru că se schimbă chimia în corp și e lucru studiat, e lucru verificat, nu sunt eu prima aici care vine și spune aceste lucruri. Ok. Și voi sunteți recompensați aici pentru faptul că ați investit în inima voastră astfel de sentimente. Un astfel de sentiment sau chiar mai multe din aceste sentimente de înaltă vibrație. Ok. Ce vrea să ne mai transmită spiritul aici? Regina de bâte. Regina de bâte și 8 de monede. De ce această regină de bâte? Poți să ai leu pe harta natală sau să ai de a face cu un leu berbec săgetător
pentru că am văzut și acest card, soarele. Se schimbă ușor dinamica în această citire. Posibil pentru unii chiar să aveți de a face cu o ofertă în dragoste, pentru că am primit prima carte din tarot, acest cavaler de cupe. Și îmi amintesc că în videoclipul scurt pe care tocmai l-am publicat dimineață, astăzi chiar l-am publicat, era și acest 4 de cupe. Nu mai știu dacă a fost și cavalerul de cupe, dar era acest 4 de cupe și e vorba despre o respingere. Cineva se simte respins aici. Există atracție, există chimie, doar că există și anumite blocaje. Ok, avem acest card, Regina de cupe. Și Regina de cupe vorbește despre tocmai ce tot am discutat aici. Are această cupă plină cu esență vie, ce este cu aceste cărți? Ce este cu aceste cărți aici? Voi aveți parte de un început, fie în dragoste, fie în planul chiar material, la muncă. Aveți parte de un început, anumite greutăți vi s-au luat de pe umerii voștri. Ce este cu aceste cărți? Ce este cu aceste cărți aici? Uite că avem Regele de spade. Poate este vorba despre un semn de aer, un gemeni, o balanță sau un vărsător. Avem turnul, cartea Scorpionului, 8 de bâte, puțin săgetător și văd aici și spânzuratul. Există un blocaj. Blocajul reprezintă faptul că există așteptare aici, însă în această așteptare cineva posibil să își dorească să comunice, își dorește foarte mult să comunice aici cu tine. Și de ce turnul? De ce acest turn? Fie se înfurie, fie este vorba de furie aici, fie este vorba despre ceva surprinzător care se întâmplă, însă având, îl simt mai degrabă acest turn ca fiind energia unei persoane care este, parcă este pusă ca precum o oală sub presiune. Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe și împăratul la baza pachetului. Această persoană își dorește mișcare și cu toate acestea avem spânzuratul aici. Își dorește mișcare, își dorește comunicare, își dorește succes aici. Și cu toate acestea avem acest spânzurat, așa cum am spus, care vorbește despre o așteptare. Și este aici, în final de secvență. Vreau să văd de ce acest spânzurat, ce este cu acest spânzurat aici. Ce este cu acest spânzurat? 5 de spade. E ceva, e vorba despre acest blocaj. E și un blocaj aici, între tine și această persoană. Și nu știu cine ești tu acum. Tu poți să fii acest semn de aer sau să ai foc, apă pe harta ta natală.
E ceva ce aduce decepție, e ceva ce aduce griji și nu vorbesc despre acele griji care sunt de genul acela superficial, e ceva profund aici ce aduce griji. Și ce urmează să se întâmple aici? Ce urmează să se întâmple aici? Ok. Avem magicianul, asul de bâte, regele de bâte, 5 de bâte, un alt rege. Un alt rege ce poate reprezenta o altă persoană în viața ta. Te poate reprezenta foarte bine și pe tine, o persoană luptătoare, o persoană care nu renunță și o persoană care materializează. Avem însă și acest 5 de bâte care mie îmi transmite că este vorba despre cineva care este în competiție aici. Poate fi vorba despre o competiție pentru atenția ta. Și văd și 4 de bâte aici. Ce este cu acest magician? Ce este cu acest magician aici? Am văzut moartea, cartea moartea. Ce este cu acest magician? 2 de cupe. Cineva se simte trădat pentru că văd și acest 10 de spade. Și cine este acest... Am sentimentul că sunt două persoane. Acest rege de spade, rege de bâte, dar vreau confirmare. Este acest rege de bâte aceeași persoană cu regele de spade? Este regele de bâte aceeași persoană cu regele de spade? Pentru că se schimbă povestea ușor dacă e aceeași persoană. E regele de bâte? Nu, e o altă persoană. Avem 3 de monede aici. O persoană pe care poți să o cunoști chiar de la muncă. O persoană și vezi tu, regele de bâte și regina de bâte reprezintă perechea. Posibil să fii tu această regină de bâte și să ai de a face cu o persoană, poate de la muncă, cu acest rege de bâte, o persoană care sau cu care tu formezi această pereche. Și mai avem și acest rege de spade. Mai avem și acest rege de spade. O persoană poate de la distanță, o persoană cu care există blocaje. O persoană pentru care văd furie aici. Cu acel turn, posibil lucrurile să se încheie iarăși cu această persoană și această persoană să plece, să transmită faptul că își dorește să plece. Acest rege de spade. Pentru că există decepție aici. Dar văd faptul că urmează o perioadă în care tu oricum, oricine ai fi aici, fie că ești energia masculină, fie că ești energia feminină, materializezi acest 2 de cupe. Și asta pentru că ești recompensat cumva pentru felul în care tu ai ales să investești sentimente în inima ta.
Ce vrea sinele tău înalt de la tine în această situație? Ce vrea sinele tău înalt de la tine în această situație? Marea Preoteasă. Marea Preoteasă reprezintă zodia Pești și 3 de spade. Să îți asculți intuiția. Marea Preoteasă este și mai solitară, foarte misterioasă. Poate... De ce Marea Preoteasă? Marea Preoteasă își construiește și un anume plan. Ea nu... Bine, fiind energie feminină, nici măcar nu acționează atât de mult, dar are un anume plan. De ce Marea Preoteasă? De ce Marea Preoteasă? Și există acest echilibru între întuneric și lumină în această ființă. Ea se află între cei 2 piloni de la intrarea templului lui Solomon. De ce Marea Preoteasă aici? În ceea ce vrea sinele tău înalt de la tine. Ce vrea sinele tău înalt? Pajul de monede. Pajul de monede poate să vorbească despre prețuire, despre o ofertă de preț pe care tu o ai aici la îndemână și pentru care e bine să fii atentă cumva. Și văd și faptul că o ofertă de preț, o ofertă tangibilă, iarăși ceva ce poate fi palpat, ce poate fi, ce se vede în concret. Ce vrea sinele tău înalt de la tine? Ce vrea sinele tău înalt de la tine? Nebunul. Și din nou 4 de cupe. Să te eliberezi de temeri și să pășești în necunoscut. Mai dă-mi o carte aici. E ceva legat de acel 4 de cupe, de acea persoană care se simte respinsă. 7 de bute, iarăși. Nebunul, 7 de bute și lumea. E ceva încheiat aici. Poate pentru unii ați încheiat un anume capitol din viața voastră și în perioada recentă ați trăit ca un fel de test prin care universul a vrut să vadă cu adevărat, v-ați învățat lecția, cu adevărat ați încheiat acest capitol și nu vă mai întoarceți în trecut, nu mai alegeți să trăiți din situațiile din trecut în mod repetat, alegeți să creșteți, să evoluați, să schimbați ceva la voi pentru a putea trăi altfel. Și când spun schimbare, o spun la modul conștient, ok? Schimbare pentru că tu conștientizezi că lucrul respectiv nu mai funcționează la tine și nu știu despre ce lucru este vorba, ce lucru nu mai funcționează și tu l-ai lăsat în urmă. Așa simt să spun. Aici ai lăsat anumite poveri, anumite greutăți, le-ai lăsat în urmă și chiar dacă cei din jur, dacă cei din jur încă nu văd rezultate la tine, pentru că sunt primii pași pe care tu i-ai întreprins aici. Și vei fi răsplătit pentru acest lucru. Cu siguranță. Nu știu dacă are sens ce am citit în
seara aceasta pentru... Eu cred că ar trebui să aibă sens, acum voi îmi veți spune în comentarii, însă vei fi răsplătit aici. Spiritul alege să te răsplătească pentru faptul că alegi să te eliberezi de acele lucruri ce nu îți mai sunt de folos. Lucruri, situații, evenimente, ok? Atitudini. Ok. Nu am simțit atât de mult o citire în dragoste, deși am avut acest cavaler de cupe. Hai să-l clarific și pe acesta puțin. Ce este cu acest cavaler de cupe? Fii atent aici. 4 de cupe. E ceva aici. Da, și 4 de spade. Sunt anumite granițe pe care tu... Mesajul colectiv din seara asta transmite faptul că sunt anumite granițe pe care tu ți le-ai învățat. Minunat! Minunat! Anumite granițe pe care ți le-ai setat, pentru că acest 4 de spade pentru mine vorbește și despre acest lucru. E o pauză și poate ai avut opțiuni. Poate ai avut oportunitatea aceasta de a trăi ceva cu aventură, cu pasiune. Însă ceea ce eu cred aici este faptul că ai decis, uite, ca să nu vorbesc eu de la mine, ai decis să pui pauză la ceea ce înseamnă acest 7 de cupe care poate reprezenta opțiunile și ai ales să investești cu mai mult discernământ în cupa ta și asta te va duce la acest 9 de cupe, împlinirea unei anumite dorințe. Crede în acest lucru. Crede. Nu are rost să cer aici nu știu exact aici, pentru că aici văd o persoană care posibil se simte refuzată. Aici mai văd o persoană care se simte foarte atrasă și este în competiție. Deci clar aici am stabilit că este vorba despre două persoane în energia lor masculină. Însă tu refuzi această ofertă în dragoste. Și asta pentru că ți-ai învățat anumite lecții. Ai ales să te folosești de discernământul tău. Minunat! Vă spun că e minunat acest mesaj, deși a apărut așa pe masă cu pași foarte mărunți, s-a concretizat. Colectivul și-a învățat lecția și poate lecțiile și anume lecția, din ce văd eu aici pe masă, lecția aceea că nu poți să te deschizi oricui. Adică poți, doar că energiile se combină. Noi preluăm din energia celor din jur și uite și acest 2 de cupe ne arată acest lucru. Cele două cupe cu energiile celor două personaje care se combină, se îmbină aici. Și de aceea trebuie să fim selectivi. Pentru că nu toți sunt pentru noi, cum și nici noi nu suntem pentru toți. Minunat! Am să las această citire așa și sper să rezoneze. Sper să rezoneze și vă rog să-mi spuneți în comentarii. Vă pup și vă iubesc. Toate bune!